Călin Șerban, cred că sunteți într-un moment de invidiat. Pentru că premiera națională care a avut loc a filmului Box se află între două momente internaționale foarte interesante, premiul Fiprești care l-a luat la Carlo Vivari și competiția care urmează la Salonic. Și parcursul filmului este foarte, foarte promițător. Cum ați gândit special acest mic sandwich, ca să spunem așa? Pentru Salonic, nu. Vis-a-vis de Salonic, nu. Altfel am încercat să punem premiera națională într-un moment care e propice pentru publicul românesc. Adică ne-am gândit, ok, e Festivalul Filmelor de la Cannes, se deschide cumva apetitul și gustul cetățeanului pentru filme de artă, filme independente, filme care te fac să gândești, să-ți pui niște probleme, care pleacă cu tine din sala de cinema. Și m-am gândit că e un moment potrivit pentru premieră. A fost un moment și mai potrivit, fiindcă, într-adevăr, e Salonic acum în curând. Și care credeți că va fi destinul acestui film raportat la tipul de public pe care vreți să-l atingeți? Aici e o provocare. Fiindcă pe mine mă interesează, firește, mă interesează să vină cât mai mulți spectatori în sala de cinema și să vadă filmul, dar mă interesează și mai mult ca publicul să ajungă la film avizat. Cumva ca filmul să își aibă publicul pe care îl merită. Și pentru asta trebuie să fie îndeplinite niște condiții, adică filmul să stea suficient de mult în cinema, fiindcă publicul ăsta să ajungă la el. Și când spun publicul ăsta, mă refer la un public de... La ce segment de public v-ați gândit când l-ați scris și l-ați făcut? Peste 30, educat, feminin. Adică tot timpul m-am gândit la filmul ăsta ca la un film pentru femei, în primul rând. Și cumva m-am bucurat în momentul în care am făcut câteva vizionări test că cele care răspund la film sunt în primul rând femei. Am avut surprize tocmai plăcute să găsesc că bărbați tineri sau bărbați mai în vârstă nu răspund așa cum anticipam sau cum mi-aș fi dorit eu la film, dar femeile, indiferent de vârstă, au răspuns bine. Și ăsta e publicul pe care l-am țintit cu filmul, public care și la Carlo Vivari a răspuns cel mai bine la film. Dacă n-ai fi mărit tata și n-ai avea nici copil, te-ai fi măritat mie? Ați scris scenariu, ca să ne întoarcem în timp. Știu că gestația a fost destul de lungă la acest film, dacă ne gândim că au trecut 5 ani între Dacă vreau să fluier și acest Box. Știu că ați mai declarat cu altă ocazie că scrisul este un lucru care vă ia mult timp și vă consumă foarte, foarte mult. Și vreau să vă întreb cum ați ajuns la acest subiect, la acest portret de femeie până la urmă, între două vârste, spre 40 de ani, să spunem, care trăiește o pasiune. Da. O pasiune neașteptată, poate de-aia și femeile sunt foarte dornice, adică femeilor le place să vadă filmul ăsta, pentru că oricărei femei îi surâde să întâlnească în viață o pasiune brusc când nu se așteaptă și din partea cui nu se așteaptă. Da. A fost într-adevăr un proces lung, întreg filmul ăsta, cu multe sincope, mai
multe decât am anticipat, special pe partea de postproducție. Fiindcă la un moment dat m-am oprit, apoi am pornit din nou, iar m-am oprit. Am vrut ca filmul să arate într-un fel și nu m-am oprit până când nu am obținut rezultatul pe care îl visam. Și acum ce e pe ecran e exact ce am dorit. Întorcându-ne la scenariu, da, a fost un proces lung și a fost un proces lung fiindcă eu am combinat, și la Fluier am făcut la fel, am combinat cumva scrisul cu castingul. Am scris în paralel cu procesul de casting, am căutat foarte mult personajul lui, personajul masculin. Inițial era un bărbat de 30 și ceva de ani, tot așa, dintr-o zonă lumpen, dintr-o clasă socială inferioară femeii. Am căutat și nu am găsit. Între timp îl aveam pe băiatul ăsta, pe Rafael, care lucram la cursurile de actorie și era evident că e un juvaer, că e ceva special copilul ăsta și mi-a trebuit mie mult timp să mă convin că pot să schimb scenariul pentru un băiat de 17 ani cât avea el atunci. Aici câștigă cine vreau eu, pierde cine vreau eu, toată lumea face cum vreau eu. Cariera ta ți-o fac eu, cariera ta ți-o fac eu. Și să duceți filmul totuși într-o altă direcție, adică Sigur. o relație între un bărbat de 30 și o femeie tot pe acolo. Bun, era o poveste de dragoste, o poveste despre apropierea, nu se știe cum, extrasenzorială, despre inefabilul din viața sentimentală sau, mă rog, despre senzualitate la distanță și așa mai departe, dar era ceva firesc. Ăsta este mai puțin obișnuit la distanța asta de vârstă. Da. Și găsindu-l pe băiatul ăsta, am schimbat într-adevăr radical scenariul. Ce a rămas însă din scenariul precedent a fost, eu am vrut să lucrez pe o poveste sau pe două povești clișeu. Adică aici avem, pe de o parte, tânărul boxer talentat care e luat de un manager veros care îl împinge și face și drege, pe de o parte, de cealaltă și parte... Și frânge aripile într-un fel. Sigur, sigur. Poveste care s-a mai spus și s-a mai văzut de zeci de ori, de sute de ori. De cealaltă parte, povestea asta între un tânăr bărbat și o femeie de 30 și ceva de ani, care, deși nu au nimic în comun, din clase diferite, se apropie. Și povestea asta s-a mai văzut și s-a mai spus și s-a mai... Și am vrut să prind două povești de felul ăsta care s-au spus în repetate rânduri, fiindcă ce m-a interesat pe mine de la începutul proiectului ăsta n-a fost să spun povestea, ci să văd resorturile interioare ale personajelor. Ce se întâmplă de doi oameni diferiți, mai mult sau mai puțin, ajung să fie împreună. Inițial era un bărbat, un luptător, tot un boxer de 30 de ani și o femeie de 30 de ani, ea intelectuală, el luptător dintr-o altă categorie socială. Aici, el tânăr, 19 ani, ea 30 și ceva, măritată, cu copii. Și mai ales că nu se vede un motiv foarte serios, foarte puternic de a-și înșela bărbatul. Sunt în aceeași meserie, există o anume comuniune, o viață împlinită împreună și profesional, au un copil, adică e ceva dincolo de logica obișnuită a unei asemenea povești. Da. Și tocmai de adulter. Ce faci tu în scena asta, Cristina? Tu n-ai fost în scena asta. Ce joci tu aici? N-am vrut să fac motivele astea, fiindcă de multe ori în foarte multe filme avem un bărbat tânăr, o femeie care a trecut de 30 de ani,
se întâlnesc dragoste, umorii, piele, sex. El are un mic complex matern, poate. Exact, exact. Și atunci lucrurile se explică așa foarte banal și foarte simplu. Sau, cum ați spus, ea e nefericită în căsnicie, e... Bărbatul înșală. Da, bărbatul înșală, îi dă peste cap. Da. Nu. Hai să vedem ce se întâmplă de fapt în viața noastră de zi cu zi, în momentul în care închidem ușa. Da? Și atunci nu există motive de-astea grele și evidente. Și atunci eu asta vreau și asta e provocarea aici, ca spectatorul să încerce să intre între personajele astea două și să le observe resorturile intime și fine. Ce gol umple ea în viața lui? Ce gol umple el în viața ei? Mai e ea admirată așa cum vrea aproape orice femeie sau orice femeie să se simtă privită, iubită? Poate că da, poate că nu. Hai să vedem. La fel dincolo. Băiatul ăsta, căruia toată lumea îi spune fă asta, fă asta. Bunicul să-i spune taie copacul, antrenorul îi spune nu știu ce, managerul îi spune nu știu ce și toată lumea îi spune ce să facă. Ce gol are băiatul ăsta care e împins de colo-colo ca o minge de ping-pong? Înțelegeți? Și atunci pe mine asta m-a interesat, El nici măcar nu merge la teatru ca să vadă pe aia și să fie mirajul actriței. Exact. Sau o pasiune de asta care nu mai cunoaște, un Romeo și Julieta, care dincolo de vârstă nu mai cunoaște granițe. Nu am vrut așa. Pe mine m-a interesat să lucrez cu elemente din acestea foarte fine și să văd resorturile care reanimă pe oamenii ăștia doi. De aceea, revenind la public, pe mine sunt foarte curios cum o să se poarte publicul cu filmul ăsta și cum o să-l ia în brațe sau o să-l respingă, fiindcă e un film pentru care trebuie să ai un soi de maturitate ca să mergi până la capăt cu el. Maturitate care însă nu ține neapărat de vârstă. Adică un bărbat de 30 de ani poate să fie imatur fără niciun fel de problemă. Și un puști de 20 de ani să aibă mai multă experiență de viață decât unul de 40. Dar cred că e nevoie de o maturitate și mai e o treabă. Din ce am înțeles eu, din felul în care l-au acceptat spectatorii până acum, în funcție de vârstă, oamenii se raportează la filmul ăsta diferit. Într-un fel se raportează cei de 20, într-un fel de 30, într-un fel de 40, cei de 40 de ani. Și da, sunt foarte curios să văd cum o să reacționeze publicul din țară la filmul ăsta. Tai întâi crengile, după aia de jos de la rădăcină. Dar ce să te vrei? Uite așa. Rămâi jos. Clar? Rămâi jos. Eu când vreau să fluier, vă place foarte mult să puneți față în față personaje care teoretic n-au de ce să se apropie. Și acolo pușcăriașul și cu fata făceau parte din lumi diferite și totuși aveau o relație puternică împreună. Aici la fel, adică categorii sociale diferite, aici e și mai pregnant, vârste diferite, profesii diferite și așa mai departe. Și, ca să venim la distribuție, că spuneați că ați scris până la urmă cu gândul la actorii respectivi, și doi interpreți, una o actriță celebră, Hilda Petoi este o actriță de scenă extraordinară, cu un neprofesionist pe care dumneavoastră l-ați antrenat, ca să spunem așa, și l-ați atras pe calea actoriei. Da, cred că e ca de fiecare dată când aduci două contrarii,
e aici un proces dialectic care naște conflict, naște poveste, naște narațiune în lumile astea diferite care se întâlnesc. Și da, m-a interesat și mă interesează. Într-un fel, ca să mergem mai departe, v-ați și moderat limbajul cinematografic pe cele două... Aici, da. Da, adică aici, da, diferă modul de filmare, sonorul și așa mai departe, de la un personaj la celălalt. Da, aici adică da, v-ați jucat și mai mult. Și dincolo de asta, am vrut să merg și să fac o referire și la modalitățile de joc din cele două lumi. Toți cei care joacă în lumea ei sunt actori, care joacă actori, și toți cei din lumea lui sunt foști campioni mondiali, europeni, balcanici la box, luptătorii, oameni dintr-o zonă mai interlopă, deci neprofesioniști, ca să zicem așa, vis-a-vis de profesioniști. Sunt două moduri de a juca care sunt puse față în față în filmul ăsta. Mai mult, nu sunt actori care joacă actori, dar Hilda Peter a jucat pe scenă și am văzut-o, era minunată, a jucat 3 surori, iar Leoveanu a jucat Hamlet, adică acolo este chiar un clin d'œil, ca să spunem așa, la realitatea, la cariera celor doi interpreți, pe care evident că ați făcut-o cu bună știință, intenționat, cine știe, știe, cine nu știe, asta e ghinion. Da, dar pe de altă parte vă place să lucrați cu neprofesioniști și în filmul anterior, în filmul nostru debut, tot aveați niște băieți certați cu legea în film. Da, și George, care nu era certat cu legea, dar era tot un băiat de liceu atunci. Fii atent, dar acum și până te eliberezi, că nu mai miști în fața mea, înțeles? Și acum vei tu și dai blândul după 8 ani de zile? Zi! Și vrei să le iei pe ăsta? Pe ăsta nu le-ai nicăieri, mă, că sub cap, înțelegi? Nu ta, mă. Ai înțeles? Să merg și să mă însor cu fata aia, studenta aia cu buzele frumoase. Mie-mi place să mănânc cel mai mult pizza, din spanceliță. Sunt roluri și roluri. Cred că sunt roluri pe care nu pot, cum era în Fluier, unde era, aici lucrurile sunt mai clare. Actori de o parte, tabăra adversă, neprofesioniști. În Fluier nu erau lucrurile așa de clare. Rolul Clarei, Vodă, nu putea fi jucat de o neprofesionistă. Dar pentru rolul lui și George... Și ești director de pușcărie. Cu siguranță, cu siguranță. Deci sunt niște nuanțe acolo pe care replica nu le are și atunci trebuie să vină din actor. Actorul trebuie să le scoată în față. Ori aici e un meșteșug pe care oamenii ăștia îl au. Te rog eu, nu fă prostii, că ne descurcăm noi, auzit? De partea cealaltă am încercat foarte mulți tineri actori, pentru George atunci, pentru Rafael acum, sau studenți la actorie, la fel, pentru rolul lui Silviu în Eu cum vreau să fluier și pentru rolul lui Rafael acum în box și nu se potriveau. Aici mai era încă o problemă. Trebuia să joace cineva care să, chiar dacă nu știa box, pe Rafael acolo l-am găsit într-o sală de box, chiar dacă nu știa box, să aibă o capacitate fizică și o aliură atletică care să-i permită să treacă printr-o pregătire de box de 2 ani și apoi să poată să joace pe ecran un boxer. Ori n-am întâlnit așa ceva. Efortul pe care îl presupune... Eu, ca să înțeleg ce se întâmplă, am făcut eu box acum. Ca să reziști... În premieră? Așa? Ați început acum? Da. Ca să reziști 3 minute în ring, lovind și primind, îți trebuie o capacitate fizică și o capacitate de efort fantastică. În filmare, băieții ăștia, pentru scena de final, pentru meciul final, au lucrat 2 zile, au filmat 2 zile la rând, au boxat undeva între 6 și 7 ore pe zi. Infernal.
infernal. Ei oricum au fost atent pregătiți fizic înainte, dar nu am găsit pe cineva care să fi putut să reziste la un astfel de efort în cealaltă tagmă, în tagma actorilor. Pe de altă parte, mi se pare că de multe ori un rol cheamă un anumit chip, o anumită prezență, o anumită forță în privire, în felul în care se mișcă omul ăsta. Noi fiind o industrie mică, noi nu avem atât de mulți actori încât să putem găsi un actor care să joace un pușcăriaș și pe care să-l cred dincolo de convenție. Sau să joace aici să joace pe bunicul personajului principal și să-l cred dincolo de convenție. Iau un actor mai în vârstă, mai trecut printre ale vieții și îi dau replica și spectatorul se face că îl crede și eu mă fac că l-am crezut și eu. Dar nu e de acolo. Pe omul ăsta, pe bunic, spre exemplu, care e un fost campion balcanic de box, se vede cum a năvălit viața. Pe chipul lui se vede viața. Nasul ăla rupt, durerea din ochi, tristețea din felul în care merge. Eu nu le-am găsit la un actor. Poate că ele există sau poate că pot fi făcute, fie nu mă pricep eu să le fac, fie ele nu există. Eu nu le-am găsit. Dar ați făcut și aveți și o școală de actorie. Este strict pentru acești neprofesioniști pe vreți vreți să-i... Nu. O parte din cei care au venit la cursurile școlii de actorie sunt actori, sunt tineri actori care vor să afle un alt fel de a face actorie, altceva decât au învățat la UNATC. Numeroși actori, inclusiv actorii care au trecut prin 1 sau 2 roluri principale în film. Am lucrat și eu mă bucur foarte tare că oamenii ăștia sunt în continuă căutare de noi formule de expresie, de formule care să îi ajute să își perfecționeze meșteșugul și să facă mai bine ceea ce fac. Și cât durează cursurile acestei școli de actorie? Depinde. I-am făcut pe 2 module. Un modul 1 care dura 3 luni și un modul 2 care dura 4 luni. În modulul 1 predam doar eu, în modulul 2 din 5 sau 6 grupe de modul 1 făceam o grupă de modul 2. La modulul 2 predau și alți colegi pe lângă mine. Dar visul meu e să fac o școală care să țină un an și să fie în regim de conservator. Și într-adevăr, să pregătească actori pentru meseria asta, pentru film, fiindcă acum doar întâmplător din UNATC ies actorii de film. În general, tradiția este ca actorul român să îmbine și să se împartă între cu mai mult sau mai mare suferință și mai mare sau mai mic efort, dar este foarte solicitant pentru ei și nu se poate să nu se influențeze tipul de joc scenic în jocul din film. Sunt limbaje diferite. Exact. Interesant însă mi se pare că această generație de regizori din nou cinematograf, sau cum vrem să-i spunem asta, după 2000, regizorii știu, unii dintre ei știu foarte bine să scoată lucruri inedite din actorul cu care lucrează. Adică știu foarte bine să mânuiască actorul și să-l stoarcă în așa fel încât să fie și altceva decât este obișnuit publicul în general cu actorul respectiv. Ceea ce e un mare câștig. Un mare câștig. Da, eu nu cred că există... eu nu cred în formula asta presoniană, dacă vreți, în care trebuie să se lucreze
doar cu actori neprofesioniști sau trebuie să lucreze doar cu actori profesioniști. Cred că sunt roluri și roluri și filme și filme. Pentru filmul următor, spre exemplu, mi-e greu să cred că aș putea lucra cu un actor neprofesionist. Există un film următor? Există, da. În șantier? În ce fază? Fundația e pusă, scenariul e scris, am obținut finanțarea de la CNC și sunt în proces de finanțare pentru... Aș vrea să filmez undeva la sfârșitul verii anului viitor. Asta înseamnă că nu o să mai așteptăm alți 5 ani. Și sper din toată inima că în ritm, nu vreau să fac film în ritmul ăsta odată la 5 ani. Deci nu trebuie. Nu. Viața e scurtă, nu să fac. Viața e scurtă și în plus e un mușchi care trebuie antrenat acolo, care trebuie să stea tot timpul în priză și odată la 5 ani e mult prea rar să-l flexezi. Da. Ce face casa noastră de producție, Fantascop? În momentul ăsta, până acum, e o casă foarte tânără, ca să zic așa, până acum am produs 2 filme, am 2 ale mele, ăsta, Box, și încă un scurtmetraj, unul care nu a spus nimic, care tocmai a fost finalizat. De la anul, bazându-mă cumva pe succesul filmului Box, va putea Fantascop să facă și alte filme, ale altor regizori. Păi eu vă aștept și cu nou film și cu viața mai amplă a Fantascopului și vă mulțumesc foarte mult. Eu vă mulțumesc.